Catisma a 18 Psalmul 119 Către Domnul am strigat când m-am necăjit și m-a auzit, Doamne, izbăvește sufletul meu de buzele nedrepte și de limba vicleană. Ce se va da ție și ce vei câștiga de la limba vicleană? Săgeți ascuțite cu cărbune prinși trase de cel puternic. Vai mie, că pribegia mea s-a prelungit că locuiesc în corturile lui Chedar mult a pribegit sufletul meu. Cu cei ce urau pacea, făcători de pace eram, când greiam lor, se luptau cu mine în zadar. Psalmul 120 Ridicat am ochii mei la munți de unde va veni ajutorul meu, ajutorul meu de la Domnul cel ce a făcut cerul și pământul. Nu va lăsa să se clate piciorul tău, nici nu va dormita cel ce te păzește iată nu va dormita, nici nu va dormi cel ce păzește pe Israel. Domnul te va păzi pe tine, Domnul este acoperământul tău de-a dreapta ta. Ziua soarele nu te va arde nici luna noaptea, Domnul te va păzi pe tine de tot răul. Păzi va sufletul tău, Domnul va păzi intrarea ta și ieșirea ta de acum și până în veac. Psalmul 121 Veselitul am de cei ce mi-au zis mie, în casa Domnului vom merge, stăteau picioarele noastre în curțile tale, Ierusalime. Ierusalimul, cel ce este zidit ca o cetate, unde toți iau parte la oaltă, ca acolo s-au suit semințiile, semințiile Domnului, mărturie pentru Israel ca să de numele Domnului, ca acolo s-au așezat scaunele la judecată, scaunele pentru casa lui David rugați-vă pentru pacea Ierusalimului și pentru îndestularea celor ce te iubesc pe tine. Să fie pace în întăriturile tale și în destulare în turnurile tale. Pentru frații mei și pentru vecinii mei grăiam despre tine pace. Pentru casa Domnului Dumnezeului nostru am dorit cele bune ție. Psalmul 122 Către tine, cel ce locuiește în cer, am ridicat ochii mei. Iată precum sunt ochii robilor la mâinile stăpânilor lor, precum sunt ochii slujnicei la mâinile stăpânii sale, așa sunt ochii noștri către Domnul Dumnezeu nostru până ce se va milostivi spre noi. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că mult ne-am săturat de defăimare, că prea mult s-a săturat sufletul nostru de ocara celor îndestulați, și de defăimarea celor mândri. Psalmul 123 De n-ar fi fost Domnul cu noi, să spună Israel, de n-ar fi fost Domnul cu noi când s-au ridicat oameni împotriva noastră. De vii ne-ar fi înghițit pe noi când s-a aprins mânia lor împotriva noastră. Apa ne-ar fi înecat pe noi și voi ar fi trecut peste sufletul nostru. Atunci ar fi trecut peste sufletul nostru valuri înspăimântătoare. Binecuvântat este Domnul care nu ne-a dat pe noi spre vânare dinților lor. Sufletul nostru a scăpat ca o pasăre din cursa vânătorilor. Cursa s-a sfărâmat și noi ne-am izbăvit. Ajutorul nostru este în numele Domnului, Cel ce a făcut cerul și pământul. Psalmul 124 cei ce se încred în Domnul sunt ca muntele Sionului, nu se va clătina în veac cel ce locuiește în Ierusalim. Munți sunt în prejurul lui și Domnul în prejurul poporului său de acum și până în veac. Că nu va lăsa Domnul toiagul păcătoșilor peste soarta dreptilor, ca să nu-și întindă drepții într-o fără de legi mâinile lor. Fă bine, Doamne, celor buni și celor drepți cu inima. Iar pe cei ce se abat pe căi nedrepte, Domnul îi va duce cu cei ce lucrează fără de legea. Pace peste Israel. Psalmul 125. Când a întors Domnul robia Sionului, ne-am umplut de mângâiere. Atunci s-a umplut de bucurie gura noastră și limba noastră de veselie. Atunci se zicea între neamuri, mari lucruri a făcut Domnul cu ei. Mar lucruri a făcut Domnul cu noi, ne-a umplut de bucurie. Întoarce, Doamne, robia noastră, cum întorci păraiele spre miază zi. Cei ce seamănă cu lacrim, cu bucurie vor se cera. Mergând, mergeau și plângeau, aruncând semințele lor, dar venind, vor veni cu bucurie, ridicând snopii lor. Psalmul 126 de n-ar zidi Domnul casa în zadar s-ar osteni cei ce o zidez, de n-ar păzi Domnul cetatea, în zadar ar priveghea cel ce o păzește. În zadar vă sculați de dimineață, în zadar vă culcați târziu, voi care mâncați pâinea durerii, dacă nu v-ar da Domnul somn iubița ai săi. Iată, fiii sunt moștenirea Domnului, răsplata rodului pântecelui precum sunt săgețele în mâna celui viteaz, așa sunt copiii părinților tineri. Fericit este omul care își va umple casa de copii, nu se va rușina când va grăi cu vrăjmașii săi în poartă. Psalmul 127 Fericiți sunt toți cei ce se tem de Domnul, care umblă în căile lui. Rodul muncii mâinilor tale vei mânca, fericit ești, bine-ți va fi femeia ta ca o vie roditoare în laturile casei tale, fiii tăi ca niște blăstare tinere de măslin în prejurul mesei tale. Iată, așa se va binecuvânta omul cel ce se teme de Domnul. Te va binecuvânta Domnul din Sion și vei vedea bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții tale și vei vedea pe fiii fiilor tăi pace peste Israel. Psalmul 128 de multe ori s-au luptat cu mine din tinerețele mele, să spună Israel. De multe ori s-au luptat cu mine din tinerețele mele și nu m-au biruit. Spatele mi-au lovit păcătoși și întins au nelegiuirea lor, dar Domnul cel drept a tăiat grumaje păcătoșilor. Să se rușineze și să se întoarcă înapoi toți cei ce urăs Ionul, facă-se ca iarba de pe acoperișuri, care mai înainte de a fi smulsă s-a uscat, din care nu și-a umplut mâna lui secerătorul și sânul său, cel ce adună snopii. Și trecătorii nu vor zice, binecuvântarea Domnului fie peste voi, sau vă binecuvântăm într-un numele Domnului. Psalmul 129 Dintr-o adâncură am strigat către tine, Doamne, Doamne, auzi glasul meu! fie urechile tale cu aminte minte la glasul rugăciunii mele. De te vei uita la fără de legi, Doamne, Doamne, cine va suferi? Că la tine este milostivirea. Pentru numele tău te-am așteptat, Doamne, așteptata sufletul meu spre cuvântul tău. Nădăjduita sufletul meu în Domnul. Din straja dimineții până noapte, din straja dimineții să nădăjduiască Israel spre Domnul că la Domnul este mila și multă mântuire la el și el va izbăvi pe Israel din toate fără de legele lui. Psalmul 130. Doamne, nu s-a mândrit inima mea, nici nu s-au înălțat ochii mei, nici n-am umblat după lucruri mari, nici după lucruri mai presus de mine. Din potrivă, mi-am smerit, și mi-am domolit sufletul meu ca un prunc înțărcat de mama lui ca răsplata sufletului meu. Să nădăjduiască Israel în Domnul de acum și până în veac. Psalmul 131 Aduți aminte, Doamne, de David și de toate blândețele lui, cum s-a jurat Domnului și a făgăduit Dumnezeului lui Iacob. Nu voi intra în locașul casei mele, nu mă voi sui pe patul meu de odihnă, nu voi da somn ochilor mei și genelor mele dormitare, nici odihnă tâmplelor mele, până ce nu voi afla loc Domnului, locaș Dumnezeului lui Iacob. Iată, am auzit de chivotul legii, în Efrata l-am găsit în câmpiile Dumbrăvii, Intra vom în locașurile lui, închinane vom la locul unde au stat picioarele lui. Scoală-te, Doamne, într-o dihna ta, tu și chivotul sfințirii tale. Preoții tăi se vor îmbrăca într-o dreptate și cu vioșii tăi se vor bucura. Din pricina lui David, robul tău, să nu întorci fața unsului tău, jurați-sa Domnului David adevărul și nu-l va lepăda din rodul pântecelui tău voi pune pe scaunul tău. De vor păzi fii tăi legământul meu și mărturiile acestea ale mele, în care îi voi învăța pe ei și fiilor lor vor ședea până în veac pe scaunul tău. Că a ales Domnul Sionul și l-a ales ca locuință lui. Aceasta este odihna mea în veacul veacului, aici voi locui că l-am ales pe el. Roadele lui le voi binecuvânta foarte, pe săracii lui îi voi sătura cu pâine. Pe preoții lui îi voi îmbrăca cu mântuire și cu vioșii lui cu bucurie se vor bucura. Acolo voi face să răsară fruntea lui David, gătita în făclie unsului meu. Pe vrăjmașii lui îi voi îmbrăca într-o rușine, iar peste el va înflori sfințenia mea. Psalmul 132 Iată acum ce este bun și ce este frumos decât nu mai a locui frații împreună. Aceasta este camirul pe cap ce se pogoară pe barbă, pe barba lui Aron, ce se coboară pe marginea veșmintelor lui. Aceasta este caroua Ermonului, ce se coboară pe munțe Sionului, că unde este unirea, acolo a poruncit Domnul binecuvântarea și viața până în viață. Psalmul 133 Iată acum binecuvântați pe Domnul, toate slujile Domnului, cei ce stați în casa Domnului, în curțile casei Dumnezeului nostru. Noaptea ridicați mâinile voastre spre cele sfinte și binecuvântați pe Domnul. Te va binecuvânta Domnul din Sion, cel ce a făcut cerul și pământul.